picioare până de la picioare. Lasă-l cu dracu. Ce faci să faci guler? Asta. Asta am acolo, ok? Vreau să... Să că e numărul lui Acasă. Viața mea! Ia! Nu faci! Ia! Viața, Dumnezeu, să un nebun! Dă-te! De ce? Că e la ghizană. Lasă-mă, eu Proști slatinii! De ce ai dus acasă și postează? Bă, ăștia, dacă ia pune Gizani pe Gizani. Lasă-l trec. Gizani, pune-i tirică, că nu simte. Hai, Gizani, ia uite. Dă-i tu, fraiere, dă-i tu. Ionuț, dansează. E nebun, domnul, lăsați. Hai, dansează. Dansează, ce faci? Bă, taie, bă, dă-i Denis. Îl bate Denis.